M-am născut în Musacâmp, am uit de școală, că am dracului de față, nu e de agățat. M-am născut în Musacâmp, îmi face așa, ce puteți să mă lăsă la muncă și de față, nu e de agățat. Mai sus, da, da. La sombra e la Câte ora cât la rămână? Mai bine ce m-a dus, mai m-a dus surcionul, că dracul lui de față nu e de agățanul. Mama mea ducea mâncare, me tresea pe suc, am dracul ce era mâncate nu. Mai țupai, ușor ce stau de-astea, asta ne duc în țara ta.